Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce nebunie vă aștept astăzi. Pâinea ungurească tradițională de casă, Házivekni sau Hauswecker, cum îi zice la Viena. Asta e încă fierbinte, abia scoasă din cuptor, am lăsat-o acum la răcorit și aici avem una făcută un pic în avans, pe care am și tăiat-o, nu de alta, dar pâinea nu se sfâșie fierbinte, pentru că îi se definitivează miezul în timpul răcoririi. Și uite aici ce înseamnă pâine pufoasă, cu miez care nu se sfărâmă și coajă subțire, lucioasă. Este o pâine testată de milioane de cititori, de cât de bine arată, publicată cu ani în urmă pe Savori Urbane cu metodă specială de coacere. Cei care nu știți rețeta, să descoperiți cu mare surprindere, poate o metodă inedită de coacere a acestei pâini. Da? Să fie surpriză, să vedeți la momentul oportun. Haideți să vedem cum am pregătit această minunată pâine albă de casă, rețeta tradițională ungurească. De ce ingrediente avem nevoie pentru pâinea ungurească tradițională? Păi, bineînțeles, hai să folosim atunci făină ungurească. Buzalist înseamnă făină de grâu, firma tot comloși, da? Asta e o făină pe care o folosesc cu încredere de peste 30 de ani și cu ea voi începe și această rețetă. În primul rând, seara facem o maia care nu conține drojdie. 550 de grame de făină, da, le-am pus aici, în castron. Mi-am cântărit 550 de grame de apă, nu vă mirați, da, se cântărește apa în brutărie. Acum, întâmplător, fiind vorba de densitate 1 gram pe mililitru sau pe centimetru cub, 550 de mililitri de apă sunt egali cu 550 de grame. Și mai avem nevoie de 30 de grame de ulei. Da, punem recipientul pe cântar gol, facem tara, aducem la 0 și turnăm până ne afișează 30 de grame. Am pus cele 550 de grame de făină într-o cutie de plastic, pentru că aici voi face maiaua. Și peste ea o să torn încet, treptat, din apă. Apa este la temperatura camerei, neutră, da? Deci nu e nici caldă, nici rece. Și după cum vedeți, nu se pune drojdie în acest preferment, să zic așa. Și îi pun frumos aici apa și o amestec o lingură de lemn. Nu e nevoie de mixer, de nimic. Fiind vorba de o făină de calitate, care absorbe foarte bine lichidele, o să vedeți că această compoziție 50-50, adică părți egale de făină și apă, va fi destul de densă. Dacă făina e slabă, nu are destulă proteină sau e umedă, atunci o să fie ca una la de clătite. Și acum amestec bine de tot ce e aici. Chiar dacă sunt cocoloase, nu vă bateți capul că ele se vor desface peste noapte și mai ales a doua zi când o să folosim acest preferment la prepararea aluatului propriu-zis de pâine. Bine de tot îl amestec, îl bat așa cu lingura, să-i face bine făinii. De ce? Începem să dezvoltăm rețeaua de gluten prin acțiune mecanică. De-aia la pâine e bine să folosim făinuri cu multe proteine. Asta se vede pe etichetă. De la 9 în sus ar trebui să fie 10, 11, 12, Manitoba are 13-15% proteină. Am amestecat, da? Și acum acopăr cutia cu un capac și o las pe masa de lucru cam jumătate de oră, o oră. Mai încolo o să-i punem uleiul și pe urmă o să o lăsăm peste noapte. Revenim. După un scurt repaus, pun cele 30 de grame de ulei și îl încorporez și pe el. Uite ce fain e. Deja are fire. Asta înseamnă făină bună. Făina asta o găsiți în marile lanțuri de supermarketuri, în Selgros, Metro, cred că și Carrefour are. În Arad se găsește și în Kaufland, din câte știu, și în magazinele de cartier. Asta e foarte bună și de cozonac. Multe rețete de cozonac le-am făcut cu făina tot comloșii. Mai este aia Bacskoi, nu? Diana, că noi acum filmăm la Diana. Bacskoi, și aia e bună, în care e făină de pizza sau de pâine, dar este și în sac de 5 kg. Na, și o lăsăm în pace acum. Curățăm bine lingura. Punem capacul și trebuie să stea pe masa de bucătărie la temperatură ambientală măcar 10 ore, 12 ore. Deci clar, peste noapte. Asta o facem seara și a doua zi continuăm rețeta.
No, a doua zi avem maiaua și aici se vede că a fost ceva activitate, sunt niște bulișoare, bule de gaz, da? Așa e. Și a devenit foarte elastică, pentru că făina deja începe să, uite cum e, aproape o ridici pe toată în lingură. Momentan o lăsăm deoparte și vă zic de ce mai avem nevoie pentru a continua rețeta. 800 de grame de făină, tot asta, tot comloșii, da? Împărțită în două, în sensul că am aici 450 și 350, nu se va pune deodată. Deci 450, 350, în total 800. 30 de grame de drojdie proaspătă sau 10 grame uscată. Acum, fiind pâine ungurească, folosim budofochi. Asta e foarte bună, cu asta nu dai greș cu drojdia ungurească. Ne mai trebuie așa, 50 de grame de ulei, 20 de grame de zahăr pudră, vedeți să nu fie vanilat, și 30 de grame de sare. Bineînțeles că mai ai nevoie și de apă și am aici cântărite 210 grame apă călduță. Și acum o să încep cu activarea drojdiei. Pun apa călduță în castronul robotului. Apa călduță, drojdia, pe care o fărâmițez aici un pic. Așa, peste care pun și zahărul pudră. Și efectiv le las, nu le fac nimic, le las un pic să 10 minute, cam așa, să înceapă, te pot un pic totuși dacă vreau cu spatula să desfac un pic drojdia aici în apă și o las în pace 10 minute. No, acum urmează așa, maiaua pe care am făcut-o peste noapte, să țin să vedeți voi, uite cum curge de fain, da? Perfect. Uleiul îl pun, partea mai mare de făină, cele 450 de grame de făină, deci din primul castron cum ar fi. Și tot acum punem și sarea, da? Și o punem așa peste tot. Și acum nu mai avem nevoie de spatulă, ci trecem la frământat cu robotul. La pâine și aluaturi dospite, cozonac sau așa, se folosește cârligul ăsta, da? Atașamentul tip cârlig, nu paletă, că aia rupe tot, aia nu pentru așa ceva. Acum îi echipez, este un model, uite așa, se ridică și la viteză mică începem să nu stropească, mergem spre medie, oricum cu cârligul ăsta n-ai voie să folosești mai mult de jumătate din puterea nominală. Așa. Și las la frământat vreo 5 minute până se înglobează bine tot. Uite ce fain arată deja. Și acum îi dăm viteză mai mică și încep să pun treptat, cam în 3 o să împart restul ăsta de făină. Cu viteză mică, bineînțeles, nu de alta, dar ne împroașcă în toate părțile. Asta a mea are capacitate mare, dar dacă e cazul puneți capac. Și după ce începe să o prindă pe toată, putem să dăm viteză un pic mai mare. Am pus și a treia tură de făină și acum la viteză mică, dar după ce o să fie încorporată făina, putem să dăm viteză un pic mai mare și 5 minute îl mai lăsăm la frământat. No, hai. Încet. Și cel mai bine e să punem capac ca să nu ne împroaște. Așteptăm să încorporeze toată făina și 5 minute după aia lăsăm la frământat totul. Putem să-i dăm viteză mai mare după ce nu mai avem făina așa vizibilă. Uite cum arată aluatul. Perfect neted și complet desprins de pe pereții vasului. Și așa 5 minute să fie etapa asta de frământare și pe urmă ne oprim. Dacă îl faceți cu mâna, trebuie să dublați timpii. Aia înseamnă 10 minute la prima etapă, acolo puteți folosi lingură de lemn și încă 10 minute de frământat ca lumea în etapa asta. Asta e crucială, că acum se formează rețeaua de gluten, ca aia care ne face structura pâinii, miezul, ne dă factorul ăla pufos, pufoșenia.
Și cam asta a fost. O minunăție. Acum nu mai am nimic altceva de făcut decât să-i scot cârligul. Uite ce fain e și mai nimic nu pe el. Acum cu o spatulă îl adun așa în mijlocul vasului. Da, după cum vedeți, el deja are forma care trebuie. Pot un pic cu mâna să-l... Uite așa, că vreau să vi-l și arăt. Să-l trag tot bine de tot în mijloc. Și nu mai fac nimic. La acopăr, ne folosim căscuță de asta de duș, bineînțeles că e doar pentru bucătărie. Dacă nu, folie de plastic. Și trebuie să așteptăm până își dublează volumul. Acum, în funcție de temperatura ambientală, dacă sunt 22 de grade în bucătărie sau 24 sau vara 30, normal că poate fi accelerată sau încetinită etapa de fermentare. Așa că nu vă pot da un timp clar. Cel puțin 40-45 de minute o să-l lăsăm noi la un 22 de grade, dar o să-l verificăm. După 30 de minute de dospire, ce fain e. No, acum îi mai dau o frământare 5 minute, tot cu cârligul, și pe urmă mai lăsăm alte 30 de minute la dospit. Viteză medie, 5 minute. Și acum o să vede deja ce fire sunt aluat. De el iar se va desprinde de pe pereți. No, după tura asta de frământat, nu mai facem nimic. O să las deoparte, îl acopăr din nou cu plastic. Deja are altă textură, mai moale, e foarte fain. Îl acopăr iar cu căscuța și încă vreo 30 de minute îl las la dospit. Pe urmă trecem la datul formei, la shaping. Uite aici cât o crescut de mult. Da, așa e după a doua dospire. Am luat-o pentru pâinea ungurească. Ceva de vis. Și acum de ce să o avem nevoie în continuare? De o racletă, un scraper de ăsta flexibil, un pic de ulei pentru blatul de lucru, o coală de hârtie de copt, da? Și cel mai important element, oala. Asta e o oală grea, din asta cu capac, cu volum de 7 litri. Asta aici se numește, în zona de graniță, unde suntem noi la Arad, dincolo, foarte aproape de noi în Ungaria, Orosháza. Deci cele mai mari ferme de rațe și gâște. Ungurii sunt celebri, nu știu dacă nu sunt mai mari ca alea din Franța, că ei fac producție foarte mare pe lângă de carne, de rață și gâscă și de foie gras, ficatul ăla fin. Oala asta se numește oală pentru friptura de rață. Așa e cunoscută în gospodăriile de după graniță. Deci trebuie să avem oală cu capac, da? Și să fie de volumul ăsta, de 7 litri. Da, acum, în prima fază, stropesc un pic de tot planul de lucru cu ulei. Nu exagerăm, nu facem băltoacă, da? Și răstorn aluatul. Uite ce frumos iese. Eu lucrez așa peste cap ca să vedeți voi. Și a ieșit aproape tot. Ce-a rămas, luăm cu racleta. De-aia avem ustensile de bucătărie. Să le folosim la ce trebuie. Și acum e gol. Da? Acum, cu palmele unse cu ulei, de aici de pe masă, efectiv întind, aplatizează. Asta de fapt este degazare ce facem aici, scoatem CO2-ul, pentru că asta se formează în timpul fermentației, dioxid de carbon. Da? Uite așa, sub formă de pătrat, cam de 40 de centimetri să aibă latura pătrată, poate fi și de 50. Da? Așa. Bine de tot. Și acum mai fac pliere. Tehnica stretch and fold, adică întinde și pliază. Asta o fac și bătrânii, știu ei de ce. Chiar dacă nu o numesc așa, știu ei să ia aluatul și să-i tragă marginea peste alta. Împărțim imaginar la mijloc, da? Așa o linie ziceam.
Și venim cu fiecare margine până la mijloc. Luăm așa și aducem la mijloc. Așa. Ce e aici, punem așa. Din cu acela fel. Să ne întâlnim la mijloc. Așa. Da? Și acum de la capăt facem un pic așa colțurile și venim și rulăm foarte strâns și după fiecare tură, vezi cum dăm așa, cu latul palmei, cu carata, cum se zicea când eram mici. Da? Și încă o tură. Și tragem de el. Îl înfășurăm bine de tot și dăm așa. Da? Și aici putem lăți un pic. Și încă o tură. Este cea mai simplă formă de rulare, nu e nicio complicăraie. Așa au făcut Diana în rețetă, așa facem și noi. Da? Și până peste cap. Ce e foarte important aici, cusătura. O întoarcem să fie bine sudată. Da? O întorc. Și acum o să vă arăt cum facem iar. Cu cusătura în sus. O netezim, uite așa. Și încă o dată îi fac asta și bag acum și marginile tot timpul. Și strâng și vin și cu capetele astea. Așa. Și aici iară foarte bine. Și încă o dată rulez și bag capetele. Și aici lipesc. Și încă o dată rulez și bag capetele. Da? Și încă o dată și tot așa și obțin un nou sul mult mai gros și la ăsta îi fac cusătura fain. Acum luăm o hârtie de copt și o pun cu cusătura în jos pe ea. Așa. Voila. Mă ajut de hârtia de copt ca să așez pâinea în oală. Da? Îi tai excesul de hârtie. Nu omiteți niciun pas din rețetă. Totul are o însemnătate. I-am tăiat marginile, le-am ajustat să fie la nivel. Și acum vine metoda Savori Urbane, care a fost efectiv găselnița Dianei. 100 de ml de apă fierbinte, dar nu chiar clocotită, e caldă, bine, o simt. Le turnăm unde? Între hârtia de copt și vas. Vedeți unde o torn? Între hârtia de copt și vas. Și se va crea o peliculă de apă sub pâine. Da? Uite că deja au ajuns până pe partea asta, arată. Peste tot. Care va crea un abur propice coacerii acestei pâini. Nu pățește nimic, hârtia de copt o ține foarte bine, nu se udă pâinea. Și așa cum e acum, îi pun capacul și o las la dospit încă 20 de minute. Timp în care pun cuptorul la încins la 245-250 de grade, cât vă permite maximum posibil cuptorul vostru. Căldură sus și jos, cu ventilație pornită. Acum, ventilația, în cazul faptului că avem o oală cu capac, nu e relevant în faza asta de coacere, după aia da la rumenire. No, revenim. No, așa arată pâinea după ultima dospire, o crescut nebunește. Eu folosesc de data asta un bisturiu de la Tehnico-Medicale. Puteți folosi lamă de ras. Da? Și o să o crestăm în mai multe locuri. Diana o face așa în 5. Ne dăm aici 1, 2. Puteți să mergem totuși la 1 cm adâncime, dar nu numai chiar așa la suprafață. 3. Și vezi că îl țin asta în unghi, nu-i chiar perpendicular, așa la un 45 de grade. Aici e a 4-a la capăt. M-a luat vine după mine, o să încerc în ambele părți să dau. Așa. Și aici a 5-a tăitură. De ce crestăm pâinea? Ca să nu se rupă necontrolat în timpul coacerii. Da? Așa ea are deja învățată. Pe aici trebuie să te umfli. Și acum ce facem? Punem capacul,
Cuptorul este bine preîncins la 240-250 de grade, dar în momentul în care voi băga oala cu capac, repet, am căldură sus-jos și ventilație. Ventilația nu are rol neapărat în cazul ăsta de rumenire în momentul de față, dar ne asigură o căldură uniformă în tot cuptorul. Bag oala în cuptor, închid ușa și imediat reduc la 230 de grade. Da? Tot cu ventilația. Și o las așa 30 de minute. Fără să deschid cuptorul, după primele 30 de minute de coacere, reduc temperatura la 200 de grade și mai las pâinea în pace tot așa cu capac încă 10 minute. După aia de-abia îi ridicăm capacul și o mai lăsăm la rumenit tot la 200 de grade 10, 12, 15 minute. Ne revedem cu pâinea coaptă. Uai, ce faină e! No, acum tot la 200 de grade, fără capac, o mai lăsăm 10-12 minute. Dacă închid eu aici. Și acum, etapa rapidă, spălarea pâinii cu apă rece. Da? Uite-o cum sfârâie. De ce facem asta? Pentru extra luciu. Dar repede, asta se face în primele secunde. Și nu o necăm în apă. Imediat răsturnăm pâinea. Da? Pâinea coaptă se scoate imediat din formă. Așa. Bun. Și acum să nu ne ardem. Ia forma de aici și îi dăm jos hârtia de cop. De ce? Ca să respire. Să se poată ventila exemplar. Ține-o tu cu cârpă. Încerc eu să rup. Așa. Și așa. Și o lăsăm frumos. Întoarce tu că ai cârpele în mână. Pe un grilaj de bucătărie. Deci pâinea nu se înfofolește, nu se acoperă în pungi, în cârpe, în absolut nimic. Se lasă pe grilaj de bucătărie la răcorit. Cât? 2 ore, 3 ore, cât trebuie. Pentru că ea încă se gătește. Miezul ei, de la căldura intrinsecă, încă se coace, acum mai se definitivează structura, acum mai se face miezul ăla grozav. Dacă acum tăiem sau, Doamne ferește, rupem pâinea, ce se întâmplă? Iese un șuvoi de abur și miezul devine clic, cum se zice la noi, sau cloț, sau cum se zic alții, se încruzește. E o bătaie de joc, așa că lăsăm pâinea asta superbă la răcorit. Și să auziți cum cântă, cum o să înceapă să pocnească încet și să fluiere coaja ale cântecul pâinii, pentru că se contractă în timp ce se răcorește. Ce ziceți, ce faină pâinea ungurească? Revenim cu ea tăiată. Ca să nu mai așteptăm atâtea ore, mai avem și altceva de făcut astăzi, da? Lângă pâinea proaspăt coaptă fierbinte, mai avem una pe care am copt-o aseară. Și o să vă arăt acum și care-i testul, da? Să sune gol. Asta e semn că e pâinea coaptă corect. Și o să vă tai pe asta. Întâi o tăiem, uite așa, în 2 pe lung. E mai ușor de manevrat după aia. Cu cuțit cu lamă zimțată, bineînțeles. Da? Uite aici cât e de faină și cât e de fain coaptă. Și acum frumusețea asta o tăiem în felii, mult mai ușor de lucrat așa. Și se taie felii subțiri, da? Când e pâinea perfect răcită, nu mai e nevoie să tăiem felii foarte groase, că se taie perfect. Uite aici. Asta e. Super pufoasă, gustoasă, cu coajă lucioasă, subțire, da? Uite aici. Da? E crocantă, dar e subțire, nu e coaja aia groasă cu care te tai în gură. Dragilor, ați văzut cât de simplu se face pâinea ungurească tradițională de casă, Hazivekni sau Hausweckerl, cum e numită în Austria. Așa că de acum puteți trece și voi la treabă. Pâinea se păstrează învelită în ștergar gros de cânepă, de in, de bumbac sau față de masă pusă dublu. Nu împungă, da? Deci nu, cel mai bine așa. Și se mănâncă. În 2-3 zile o mâncăm. Asta e bună și peste 4 zile prăjită. Nu are nicio problemă. Nu uitați să vă abonați la Savori Urbane, pentru că vor urma rețete minunate, așa cum am obișnuit și până acum. Să dați un like, un share și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!